Suntem mândri să marcăm un moment important din istoria clinicii Attentica, un an de când ne-am mutat într-o căsuță mai vie și mai primitoare. Echipa noastră este inima și sufletul clinicii. Cu pasiune și profesionalism, fiecare membru al echipei lucrează pentru a face posibil visul multor familii de a avea un copil. Vă mulțumim că faceți parte din călătoria noastră, datorită vouă continuăm să scriem povești de viață. La mulți ani, Attentica! Attentica este voi și noi. A doua mea familie. Un loc fain, cu o echipă faină, ca într-o familie. Cea mai bună clinică de fertilizare din România. Cu unde se produc minuni. Attentica este ca o a doua familie pentru mine, în care cel mai mult mă regăsesc din punct de vedere profesional. Locul meu de suflet. Doctorul Borș. Familie. Speranță pentru oameni. Ce? Un loc frumos. Provocare. Emoție. Emoționantă. Colegialitate, nu știu, mă întâlneam cu colegii pe care știam și prieteni. Emoționantă. Complexă. Haotică. Emoționantă. Să zic, plină de activitate. Spontan. Emoționant. Super mare emoții. Emoții. Haos. Speriată. Haos. Haos controlat. A fost o zi foarte frumoasă pentru că Attentica are un sediu foarte nou și foarte plăcut. Eu am văzut-o și în momentul în care s-a dezvoltat și s-a construit și s-a realizat această clinică. Fiindcă îmi dă o energie foarte bună și îmi place gândul că după ce nu o să mai fiu aici, o să las ceva pe pământ. Câteva mii de ceva sau cineva. Din pasiune și pentru a vedea multe zâmbete pe fețele pacienților. Este cea mai frumoasă profesie din lume. Obstetrica, ginecologia are niște satisfacții enorme, dar făcând fertilizare in vitro, ai posibilitatea să vezi o viață de la stadiul de 2 celule până la nașterea unui copil sănătos. Pentru că e o provocare și îmi plac provocările și îmi place să reușesc în provocări. E o activitate care aduce foarte multe satisfacții, aduce bucurie în casele oamenilor, aduce copii în casele oamenilor. Pentru că îmi place foarte mult, îmi place să comunic cu oamenii. Fac ceea ce fac pentru că îmi place, nu mă ajut de a făcând altceva. Pentru că îmi place. Pentru că îmi place să ajut oamenii și îmi place să-i văd fericiți. Pentru că îmi place și am o echipă faină. Da! Nu știu să răspund. Pentru că îmi iubesc meseria și nu mă văd făcând altceva. Din pasiune. Pentru că îmi place meseria pe care o fac, ajut oamenii, ajut femeile cu probleme și asta mă bucură foarte. Pentru că iubesc ceea ce fac. Pentru că îmi place și este tot ceea ce mi-am dorit. Că îmi place profesia și oamenii, probabil. Poți da skip? Am auzit de fertilizare in vitro la Universitatea din Geneva. A fost o provocare că se poate face fertilizare in vitro și la Iași, pentru că am fost primul centru de fertilizare din Moldova, am obținut primele sarcini de fertilizare in vitro în Moldova și a fost o provocare pentru că particularitățile acestei subspecialități sunt cu totul și cu totul deosebite. Cred că am fost întotdeauna. N-am știut, pur și simplu am fost, m-am lăsat dusă de val. Poate întâmplător, dar între timp mi-am dat seama că asta e tot ceea ce îmi doresc să fac. Datorită legăturilor de muncă cu domnul profesor Mircea Onofriescu și doctorul Adrian Borș, am avut ocazia fericită și norocul să lucrez în această echipă, practic prima echipă de reproducere asistată din zona Moldovei. Vale, spre bătrână nu mi-aduc aminte, deci... Din curiozitate. Mai știu. Din întâmplare. Cu ajutorul colegilor mei și suportul oferit în fiecare zi de către el. Muncind. Cu ajutorul colegilor și am învățat să fiu un baby maker. Cu ajutorul colegilor mei, cu care m-a încurajat și m-a sprijinit în tot ce am făcut și apreciez treaba asta și vă mulțumesc mult. Pozitiv și pozitiv, chiar dacă lucrurile nu sunt în regulă, trebuie să rămâi pozitiv.
încrezător în forțele proprii și pregătit să dăruiască multă empatie. Perseverent, curios, nu se dă bătut când nu reușește. Pasionat, trebuie să-ți placă și, nu știu cum zic eu, să te hrănești din bucuria celor din jur. Îndrăgostit de ce faceți și dornic să obțină doar rezultate satisfăcătoare pentru paciente. În primul rând, foarte empatic. Un baby maker adevărat este un doctor care muncește foarte mult, citește foarte mult și din nefericire are foarte puțin timp liber pentru el. Măi, nu știu ce să răspund, chiar n-am nicio idee în momentul ăsta. Crede-mă, nu am picioare de timp. Entuziasmat, plin de energie, cu zâmbetul pe buze. Empatic, În primul rând, empatic. Empatic, Devotat. Fletist. Empatic în primul și în primul rând. Empatic. Pozitiv. Pozitiv. Ne face să muncim mult. Ne face să simți că muncești, cam așa. să devin mult mai empatică, mult mai înțelegătoare la situațiile pacienților. Probabil au parte de mai multe provocări. Cred că oferă o a doua familie. Măi, dar e întrebările astea acasă. prima zi în care ne-am mutat în noua locație. Primul copil, prima naștere, primul copil. Amintirile frumoase probabil sunt rezultatele bune din cazurile cele mai dificile. Andra cu drujba în mână în depozit sau pompierii care dărmau așa cu toporul. E greu să spun că sunt atât de multe amintiri frumoase încât aș fi bien corect să mă referic ceva. Petrecerea de Crăciun și țicătașa. Sunt multe, e greu de spus într-un cuvânt. Multe, dar eu, domnului doctor Borș. Cred că petrecerea de Crăciun. Prima zi. În general sunt cele din decembrie, când ne adunăm toți și avem așa un mic party înainte de Crăciun. O pacientă când a început să plângă și m-a emoționat super tare. Cred că în fiecare zi găsim ceva amuzant să facem, că altfel țin foarte mult la karma care facem copiii. Karma trebuie să fie bună. Și atunci încercăm să fim pozitivi. Nu neapărat să neglijim, dar să fim bine dispuși. Cred că a fost punctul meu cel mai ciudat lucru. Când s-a stricat trapa și am stat cu Andra 2 ore pe acoperiș și s-o reparăm. Nu pot să spun asta. Într-o dimineață am căzut de pe scaun cu tot pe scaun. Suntem mai relaxați. A fost foarte, foarte greu la început și acum ne-am mărit colectivul, au mai venit oameni faini și suntem mai relaxați, ne putem gândi și la partea frumoasă a activității noastre, nu doar strict la partea medicală. Ne-am mărit echipa, ne-am diversificat și suntem mult mai motivați și plini de energie pentru a lupta alături de toate cuplurile infertile. A crescut frumos, exponențial, așa cum trebuie. Foarte mult în bine, a devenit mai profi, clar. Evident, a evoluat. Păi că eu acum un an eram în șantier aici și acum e în clinică. S-a schimbat foarte bine, pentru că cu toții care suntem embriologi, asistenti, medici, sunt niște oameni de o calitate deosebită și care muncesc cu foarte mare dragoste. Testele pozitive de sarcină. Primele bătăi ale inimioarei unui embrion. Probabil interacțiunea cu femeile care ajung la transfer. Cred că atunci sunt cel mai mult. Echipa. Face toată echipa, tot. Doctor Borș, clar. Domnul doctor Luca, am învățat foarte multe de la el, nu doar din punct de vedere medical, din punct de vedere al pasiunii cu care își face treaba și dragostea față de pacienți. Două la legătură. Cătălina că e drăguță și Mădălina că mă ține în viață. Doctor Borș, doamna Cătălina. Este domnișoara doctor Ștefan Anca, care este cea mai bună. Cătălina, cei care are câte chestii care îmi place. Eu zic doamna Cătălina. Doamna Cătălina. Doamna manager Cătălina. Întrebați unde e doamna Cătă? Aici, la inimioară. Doctorul Dumitrescu. Doctorița Ștefan și doctorul Dumitrescu. Colegii mele, echipa de la administrativ, recepția. Omul preferat din clinică este
Doctorița Ana Maria Cozoreanu, fără discuție. Doamna Marina Butnaru. Doamna Marina. Xenia, Claudia, Cătălina, Alexandra, doctorul Borș, doctorul Dumitrescu, Sandra. Colegele mele. Toți îmi plac. Păi nu știu, colegile mele, Cătă, Menici. Deci au răspuns. Acum, dacă avem 1500 de copilași, adică în viitor poate să avem 15.000 de copilași. Experiență cel puțin la fel de frumoasă ca și până acum. Va progresa. Mai mare, mai bună. E treaba de un viitor frumos. În viitor, Atentica va avea rezultate și mai multe, vor fi și mai multe femei și cupluri care vor obține sarcina murdărită și deci consider că cu acest colectiv minunat de la Atentica, rezultatele o să fie extraordinar de bune în viitor. Noi toate gravide, la un moment dat. Un grup mare de baby makers, mult mai mare decât este acum, mai prosperă. Cea mai bună clinică de fertilizare în vitro. Cât mai mulți bebeluși în grădinița Atentica și o comunitate cât mai mare. Keep going. Cât mai mulți copii veseli și sănătoși. Dorința, cred că a tuturor este să facă cât mai multe cupluri fericite. Faceți ce faceți și continuați. Să aibă cât mai mulți pacienți. Să creștem împreună și grădinița și clinica. Să fie la fel de devotați și la fel de implicați. Să fim din ce în ce mai buni. Să ajutăm cât mai multe cupluri să devină familie la cât mai multe reușite. Haideți să ne distrăm mai des! La mulți ani!